3 ore și 45 de minute am stat într-o sesiune de consultanță cu Răzvan și Carmen în care am discutat cap-coadă despre problemele și dificultățile pe care ei le-au avut în a-și face o casă pe structură metalică și am încercat să găsim cât mai multe soluții cât mai repede. Și le mulțumesc că au fost de acord să postăm aceste materiale video fix pentru a putea vedea și voi ce înseamnă experiența realizării unei case și câte probleme pot să apară atât în proiectare cât și în execuție. Și vorbim în acest prim episod de experiența lor în ce a însemnat proiectarea casei, despre echipele pe care le-au schimbat și țepele pe care le-au luat, pentru că până să ajungi să pui sau să sapi prima cupă de pământ de pe șantier, o să treci prin mulți alți pași care sunt la fel de stresanți ca atunci când intri pe șantier. Asta este primul episod. Urmează și episodul 2 în care vorbim mai aplicat și mai tehnic despre problemele, bulelile prin care au trecut și soluțiile pe care le-am găsit în casa lor pe structură metalică. Dar până atunci te invit să vezi acest material și ca să nu mă mai lungesc, hai să cunoaștem pe Răzvan și pe Carmen. Dacă ai întrebări pe temă, lasă-le jos în comentarii. Când se adună mai multe comentarii, o să facem un material video dedicat pe tema asta și o să le răspundem. Până atunci, spor la vizionat! Am vrut și noi, hai să facem, să ne registrăm de la început, tot, să nu scape nimic, mai ales că a venit această situație în țară și în lume cu pandemie. Am zis, dacă ești pe șantier, ai timp, faci asta, ok. N-am avut timp să facem asta deloc. Abia găsim poze care să zici, ce era în colțul ăla. Nu am avut timp deloc. Hai să începem așa. Cine sunteți, ce faceți? Răzvan și Carmen. Ceau, Răzvan și Carmen. Ce facem? Facem bine. Dacă ne întreb ce facem pe plan profesional, avem un business cu tatuaje temporare și unul cu bijuterii. Mai avem și alte, cum ne zici? Eu mai fac hobby-uri. Și hobby-uri, da? Eu mai fac și poze, eu mai face și alte lucruri foarte drăguțe din hobby, așa că, da, cam asta facem noi. Dar se pare că ne ocupăm și cu construcția caselor mai nou. Da, mai nou consider că eu care am fost în fiecare zi pe șantier, aproape în fiecare zi, cu excepția câtorva puține, dar și ea care a fost implicată partea din spatele meu, pentru că dacă eu eram acolo, ea era în discuții cu restul, care nu erau acolo cumva. Considerăm că suntem niște mici șantieriști de 7 luni de zile. 8. Fără să vrem, a devenit cumva aproape un full-time job pentru fiecare și este singurul motiv pentru care, în ghilimele, ne-a ajutat pandemia, că am putut și am avut timpul necesar să ne ocupăm. Deși nu ne-am fi dorit să facem asta. Și nici acum nu ne dorim să facem asta atât de mult. E prea mult. Efectiv, nu ai timp să faci nimic altceva. Nu poți să te concentrezi la nimic altceva. N-ai când. Păi și cum a început totul? Și de ce ați ajuns să stați așa de mult pe șantier? Păi tot a început din cauza că a apărut această oportunitate de a fi acolo. Aveam curiozitatea să vedem ce se întâmplă și să ne asigurăm că lucrurile merg bine, că exact. Ne așteptam că trebuie cumva să verificăm din când în când șantierul și să ne asigurăm că lucrurile funcționează, dar nu ne așteptam să fim acolo full-time. Exact. Și să învățăm, și eu să învăț construcții și să învăț ce înseamnă termoizolație și materiale de alte lucruri. Și tot, inclusiv de la fierărie, adică prea multe, cumva. Nu ne-am imaginat niciodată că așa derulează construcția unei case de la zero. Un alt aspect care pentru noi a fost mai greu de gestionat a fost și faptul că noi am avut un teren virgin. Când zic virgin, era pădure.
Adică pădure, erau copaci mari, nu era nimic, nu era nici drum până acolo, nu era nici electricitate, nimic, nici apă. Nimic. Primul blocaj a fost că am zis, ok, haideți să blocaj. Am zis, începem cu avizele, autorizații. Hai că ne ocupăm noi, că nu e așa. Adică oricum știm și noi niște acte, am terminat și noi. Ne descurcăm cu așa ceva. Și toate merg strună. Nu pot să zic că a fost ceva foarte greu. Stai așa, terenul unde e? Care e cel mai apropiat oraș de teren? Oraș? Noi suntem în Balotești. Deci Otopeni, Balotești, Săftica. Adică imediat după Terme suntem noi. Adică suntem acolo, am avut de toate aproape. Dar faza cu curentul, avizul cu curentul și electricitatea. Eram conștient, singurul care ne-a pus singurul cu piedici, adică nici măcar mediu, nici apele române care suntem lângă apă, nu. Electricitatea. Dar restul surprinzător au mers foarte ușor și fără probleme și fără să fie nevoie de intervenții sau alte cele. Nu. Și cumva am fost avertizați de toată lumea, vai, ce greu o să vă fie cu avizele. Da, nu. Dar asta a fost partea cea mai ușoară, se pare. Deși știam că la electricitate o să trebuiască să venim cu o contribuție proprie ca să avem rețea, că era culmea să vină cineva să zică extindem noi rețeaua 500 de metri aici, până la voi. Și cumva știam asta și avem prima zi a durat 2 ani și ceva, de la prima noastră depunere de cerere de aviz până când am avut contor în poartă. Deci de cât s-am vă ocupați de casă? Adică când v-ați cumpărat terenul? Terenul l-am cumpărat mai de mult. Și acum 2 ani jumate aproximativ am început să ne ocupăm de proiectul casei. Și am început să depunem pentru avize. Și bine, noi am trecut și cu construcția. Am trecut înainte, nu avem cum să uităm, din păcate, e foarte nasol. Mai nasol decât ce ne s-a întâmplat până acum. Noi am avut ghinion de proiectant sau de arhitect adică efectiv am început cu unii la drum, nu știm din ce motive au spus sau pur și simplu nu pot să zic că n-a fost chimie, pentru că a mers totul foarte bine, doar că la un moment dat, da, noi aveam niște planuri, iar acele planuri, noi în continuare nu aveam uși, nu aveam geamuri la unele dintre ele, nu înțelegeam de ce, era deja despre autorizație și în continuare noi nu înțelegeam, noi la momentul respectiv aveam o scară rotundă, adică nimic nu făcea sens, adică erau foarte multe erori pe planurile de arhitectură care ar fi trebuit să... Erori care le-am văzut chiar și singur, nu că ne-am interesat la altcineva. Nu. Adică observ dacă o încăpere nu are o ușă pe care să intri. Și dacă, de exemplu, scara ta rotundă, când te gândești tu la etaj cum e, ea avea 3x3, cumva așa, un cerc 3x3, și la etaj aveai 15 cm pe care să mergi, cumva. Și nu v-ați dat seama de unde au venit această problemă de comunicare cu echipa de proiectare? Erau prea tineri, erau prea nepregătiți, erau dezinteresați? Ce simțiți că a fost? Ni s-a părut că au fost interesați până la un moment dat. După aia credem că s-au aglomerat și cu alte proiecte și toate modificările sau toate lucrurile pe care le făceau legate de proiectul nostru se făcea cu 5 minute înainte de întâlnire, pe fugă, superficial, fără să fie gândite cap-coadă. Carmen le zicea mereu, băi, uite, eu vreau să simt ca spațiu, unde locuiești și vreau să-mi pui acolo, că mie camera asta de aici până aici am 3 metri. Holul ăsta are 1 și 10 sau cât o avea el. Vreau să văd și eu pe planul ăla, să pot să-mi fac o părere, să vă zic dacă mă simt confortabil cu asta. Adică eram la nivelul de, cum se zice, când desenau doar, adică un fel de concept, exact. Și nici măcar alea nu apăreau de la o întâlnire la alta, cumva. În același timp, ce consider eu că a fost o greșeală de-a noastră, probabil atunci, a fost că ne-am lăsat, cred că erau foarte buni pe design interior și
Nu pe partea de arhitectură. Nu pe partea de arhitectură. Nu ne-am interesat deloc pe partea de arhitectură. I-au zis că pot să facă și asta. Ne-am lăsat furați un pic de imagine și cred că acolo a fost o greșeală de-a noastră în alegerea proiectantului. Prima dată. A doua oară, nu știu dacă ești pregătit, a doua oară, prin recomandare de la cunoștințe, nu că așa am găsit noi pe unul, a venit un așa numit domn. Ne-a promis marea cu sarea. El e managerul nostru de proiect. Are echipe de arhitecți în spate. Ca noi, după vreo 2-3 luni cu bani băgați, el să ne zică, adică ne zice ce e arhitectul. Noi am vorbit cu arhitectul și el a zis, eu n-am desenat așa ceva. Și ne-am întrebat, dom'le, dar cine e arhitectul? Păi nu este că... El, de fapt, cumpăra o semnătură a unui arhitect, ceva de genul, cred eu că se întâmplă. Dezastru. Doar că nouă ne-a promis de la bun început că lucrează cu arhitect, pentru că noi chiar am specificat, noi nu vrem un proiect așa, să luăm un proiect gata făcut de la altcineva și să-l facem noi. De ce zic sau doar o semnătură. Nu, noi vrem o casă care să fie gândită pe ceea ce avem noi nevoie, pe stilul nostru, cu atât mai mult cu cât nu am zis până acum, dar și părinții mei și-au construit o casă fix lângă noi. Adică am luat două proiecte, cumva, trebuia să organizăm cumva și să supraveghem și să ne implicăm în două proiecte simultan. Și, na. Da. Iar de ce ziceam că trebuie să râdă, o parte care noi am trecut oarecum cu vederea la întâlnire, am zis, i-aș dorea un scaun atârnat de tavan, da? Adică un leagăn, o chestie de genul undeva în living. Și ce crezi? La prima întâlnire, la prima, a doua, nu știu când a dus el proiectarea, ce-o fi? Tamtamul, aveam un scaun, era pus așa pe un tavan. fotoliu normal, clasic, era pus de cu podea. picioarele pe tavan. Era pus cu picioarele pe tavan. Aveți o poză? Mai aveți vreo randare sau vreo prezentare de atunci? Cred că mai avem planurile printate, pentru că el deci e pe stil mai vechi, fiind mai în vârstă, și venea cu planurile mereu printate și desena pe ele și după fiecare ședință el spunea că merge la arhitect și discută modificările. Și când a trebuit să ne întâlnim cu arhitectul și să avem niște planuri, de fapt, trecute de concept, a trebuit, de fapt, să-i mai dăm niște bani ca să poată să meargă la arhitect, că asta era chestia. Da, și noi ni s-a părut foarte dubios. Noi deja de vreo 2 întâlniri ceream să ne întâlnim și cu arhitectul, pentru că mi se părea că între ceea ce spunem noi și ceea ce înțelege el și ceea ce se aplică este cumva o lipsă de informații, o pierdere de informații undeva. Și am zis, ok, hai să ne așezăm la masă cu toții, să ne așezăm la masă și cu arhitectul, că poate este mai ușor să înțeleagă direct de la noi, sau dacă avem o întâlnire face-to-face, poate înțelege mult mai repede și mai ușor ceea ce ne dorim noi de fapt. Și de fapt, el este. Exact. Da. După ce ne-a tras nouă țeapă, că nu pot să numesc altfel, crede-mă, adică efectiv a luat banii, a plecat, s-a certat cu noi cum că ce ne-a făcut el și ce ne-a dat el. N-am inițiat încă niciun proces sau ceva, dar pentru recuperare, dar nu sunt puțini și în cumul aceste două situații cu arhitecți, proiectanți, pe noi ne-a dus undeva împreună cu părinții la vreo 9.000 de euro. Așa am început noi proiectul cu casa. Cu 9.000 de euro investiți în gaură, în niște proiectanți care au tulit-o după o fază de concept care nici măcar nu era terminată, o chestie similară ce a pățit și George acum la început. Ceva de genul, cred eu. Adică și unii și alții tot așteptau de la noi ok-ul pe planurile acestea neterminate, ca ei să poată să le dea mai departe la structură, să ne calculeze rezistența. Și eu nu înțelegeam cum. Noi nu înțelegeam cum. Cum adică? Cum? Că ce e ăsta? Că noi nu avem ușă, nu avem geam. Ce e asta? Cum dai tu ceva mai departe? Ok, dai, dar nu în fine. Că la nivel de super schiță. Exact. Dar schița, știi cum? Era făcută în Paint de domnul ăsta ultimul, mă jur. Cred că era aproape Paint. Nu era chiar Paint, era o chestie, nu știu. Nu, că la un moment dat ne-a cerut el nouă. Noi, încercând să ajungem la o finalitate, am descărcat tot felul de aplicații pe tabletă, din astea gratuite pe care poți să le iei pentru a-ți construi casa. Una foarte bună, face tot.
și randări și tot face. Adică e... Și i-am arătat exact tot planul casei, l-am desenat noi și am zis vrem să reproduceți acest plan, identic, fără nicio modificare. Și ne-a întrebat, dar ce program este? Că aș vrea și eu să-l folosesc. Păi, dar cum ați ajuns la individul ăsta? Cum ați ajuns la individul ăsta? A fost o recomandare inițial. A unei doamne care era în această asociație, care s-a întâlnit cu el doar prin aceste întâlniri a asociației lui. Care poate părea foarte profi el, cine știe, nu știu. That's so cool, adică mi se pare atât de mișto că e asta. E tragicomedia specifică românilor. Bine că puteți să râdeți, știi? 10.000 de euro mai târziu râzi de tine. Nu mai avem încotro, nu prea mai avem încotro. Și așa o mai luăm de razna din când în când, dar dacă nu mai și râdem câte puțin, cred că adică adevărul e chiar am fost... Noi avem noroc că suntem două firi diferite, în același timp ne și completăm unul pe altul. Ne-am certat, dar niciodată n-am dus-o mai departe de cuțite, dar nici la cuțite n-am ajuns. Dar, în același timp, mereu am conștientizat imediat după ceartă, băi, tu îți dai seama ce ni se întâmplă? Și cuplurile care se ceartă ar putea fi ești la o limită de aia de zici, să-mi bag picioare, pleacă, lasă-mă, fă tu, nu mai fă nimic. Adică ești atât de aproape. Și ține doar de personalitatea ta, de om, adică doar atât. Poți să o iei razna oricând, poți să te cerți catastrofal oricând. Noi suntem căsătoriți, ne-am căsătorit în urmă cu un an și ceva, adică înainte sau în timpul problemelor. În timpul problemelor, în fine, da. Deci, cumva, poți să iei razna rău de tot, dar poți să te și unească foarte tare toată povestea asta. Și zici că răbdare, dar nu știu dacă răbdarea e suficientă, că aici e problema. Că te întâlnești cu niște situații cu care nu te-ai mai întâlnit, de fapt. Asta e tot. Și nici nu te așteptai să te întâlnești. Niciodată. Adică te ia prin surprindere. Mai ales că noi suntem ardeleni. Adică eu sunt din Baia Mare, ea este din Oradea, ea a locuit în Austria, o bucată bună de timp până la liceu, nu? Da. Da, adică cumva am venit în București și e diferit aici, cumva. E alt joc. Transmit și eu sunt crescut în Covasna, când am făcut facultatea în București. Primul an de București, prima jumătate de an a fost cruntă, adică am fost muci, așa, mă luai cu raclețica de jos, nu mi-a plăcut deloc orașul. Când am intrat în primul an la facultate, bine, eu am fost din ăla olimpic, overachiever, eu vreau să intru, eram panicat că nu intru, că am venit din Cucuieți, din Deal, dintr-un oraș mic, din Covasna. Naiba nu știe unde e orașul ăla, toată lumea îl confundă cu un județ, e județ, dar este și oraș. Și toată atmosfera de la facultate, unde au fost 2000 de candidați pe 400 de locuri, din care 1500 erau de aia, cefelate, copii de asfaltatori, știi? Vin și eu să torn asfalt cu tata la construcții, înțelegi? Da. Nu, că am ceafa cât grinda. Și nu, i-am zis că în București nu stau, de-aia că am terminat facultatea, am tulit-o la Cluj, cum mai fain, aici e chill, așa, tot e ok. No, am biroul principal e în Cluj, echipa mare de proiectare a mea e în București, nu în Cluj, în București. Și am rămas în Cluj cu studioul și echipa de proiectare e în București și am noroc de niște parteneri cu care suntem la fel în același film și ducem tot ce facem, dar nu, Bucureștiul nu e oraș, adică și echipa din București se gândește foarte tare să se mute la Brașov, dacă nu la Cluj. Voi câți ani aveți? Poftim? Câți ani aveți? Câți ani aveți? Ce zonă de vârstă sunteți? Peste 30, sub 40. Cum? Peste 30, sub 40. Nu, eu am 31 împlinit și are 36. Și am locuit 10 ani la Cluj. Okay. Până la urmă, tot la Cluj am ajuns să avem arhitectul. E o prietenă de-a mea din copilărie, care știam că a terminat, știam că este serioasă. Deși e mai tânără în branșă, a demonstrat că în 2 luni de zile
cu o întâlnire principală, cu Skype, cu call-uri pe Zoom, pe așa, am reușit și am ajuns la un proiect pe care cumva chiar ni l-am dorit. Adică eram împăcați cu ce se întâmplă acolo, efectiv. Adică a găsit varianta care să ne placă și destul de repede. Foarte repede, adică, da. Okay. Dar, repet, era la Cluj. Păi și cu restul de specialități cum v-ați descurcat? Cu structura, cu instalațiile, cu dosarul de autorizare? Că de obicei distanța poate fi, adică dezavantajele distanței în acest caz e relaționarea cu terenul. Primii arhitecți ce-au făcut bine ne-au făcut dosarul de autorizații, care e un nimic din ce am înțeles până la urmă, adică un student de la facultate de arhitectură în anul 1 sau 2 cred că e capabil să-ți facă un dosar de autorizație. Principal. Poate în anul 3 niște planșe, dar partea de memoriu, de parte scrisă, nu cred, sigur nu. Dacă o luăm cu memoriu, domnul avea memoriu din Iași, deci casa noastră era în Iași, adică efectiv copy-paste, era ca și când erai în clasa 8-a și făceai de alea în Word și cu textele alea copiai așa, de la altă adică lucrare. Efectiv, nu. Și corectai doar câteva, adică nu ți-aminteai să corectezi peste tot, câteva le lăsai de la lucrarea veche. Dacă ești un student bun care își dorește să facă meseria asta, eu cred că te descurci să faci asta în anul 1-2. Deci cumva dacă ăla a fost singurul lucru care considerăm noi că l-a făcut bun, am primit dosarul ăla inițial de autorizație, cât să mergem noi să ne luăm avizele, de fapt la aia mă refer, l-am făcut cu primii și noi în timp de vreo câteva luni am tot umblat după toate astea. Și după aia memoriu de instalații la recomandarea celor cu structura. Era un instalator, nu știu ce meserie are, dacă este cine face asta, dar se pricepea la memoriu de instalații și cam atât. Că la soluții de cum răcim un pic să fie acolo, cum nu știu ce, nu le prea avea realist. Deci asta a fost doar memoriu, n-a fost fără planșe, fără soluție, fără să vă spună ceva, ce e acolo. Doar memoriu. Hai să nu exagerăm. Memoriu, tehnica și, niște hârtii cu care am scos avizele. Da, să nu exagerăm. Nu. Atât. Bun, dar vine întrebarea, dacă voi nu aveți un proiect complet, cum veți face recepția? De la arhitecta din Cluj, Exact. care ne-a făcut un proiect complet și ne-a adăugat și ne-a schimbat și a modificat tot ce era de făcut, cu care am mers cu toate avizele luate, la primărie, l-am depus și am primit autorizația de construire. Bun, dar tot o să vină recepția, o să mai aveți o roabă de acte de acumulat. Acum că ați trecut prin experiența asta, dați un sfat cuiva care s-ar apuca acum de proiectat o casă. Doar pe partea de proiectare. Doar proiectare? Da, pe partea de proiectare, că intrăm în șantier imediat, dar hai să închidem cu proiectarea. Și proiectarea e groasă. Pentru noi a fost a treia șansă și la cineva pe care îl cunoșteam de 16 ani. Adică n-am mai avut curajul, după al doilea, după ăsta, n-am mai avut curajul să mergem la alt birou de arhitectură. N-am avut curajul. O trebuie să mă duc cu cineva care știa, mi-a zis, băi, Ada, nu ne lași în drum. Adică nu renunți, orice ar fi. Noi credeam că avem noi o problemă, dar de fapt nu aveam nicio problemă. Zic, nu renunți la noi. Deci am mers cu cineva care știam că cumva o scoatem la capăt. Eu, dacă aș fi să dau cuiva un sfat, ar fi să se informeze foarte mult, să-și aloce foarte mult timp înainte de construcție, să nu se grăbească, deloc. Să-și aloce cel mai mult timp, de fapt, pentru informare înainte, să pună toate întrebările care îi trec prin cap, să nu îi fie rușine să mai întrebe ceva în plus, exact. Să ceară o informație în plus. Aici nu e loc de rușine sau de bun simț, ci pur și simplu sunt niște informații pe care ar trebui să le ceri și să le și primești, iar dacă ai senzația că nu ai primit tot ce ai așteptat, să mergi la următorul și să cauți în continuare. Fără să fii nevoit să achiți un avans înainte să afli informațiile astea. V-ar fi ajutat să știți înainte și să economisiți 9.000 de euro.
Da. Și foarte mult timp pe care l-am pierdut de atunci pe șantier, pentru că a trebuit să găsim, nu știu, soluții sau pentru că, uite, petrecem acum timp informându-ne pe internet, uitându-ne la nenumărate filmulețe de cum se face una și alta. Da, te urmăream și pe tine de la început, adică chiar ne-am uitat înainte să ne apucăm la o grămadă. Dar, iarăși, ne-am dat atât de multe, câteva se potrivesc situației noastre, unele nu. Ce ziceam la început, ajungem să știm mai multe decât ne-am gândit vreodată. Partea bună este că poți să te reorientezi spre construcții. După ce treci pe experiențe de genul ăsta, te poți apuca de construit și pentru prieteni. Da, exact. Sau măcar, uite, eu asta nu înțeleg și chiar am căutat, pe bune, noi am căutat nu diriginte de șantier, că ăsta e cum e. Am căutat altă problemă în acest domeniu. Un om care să ne ajute cât de cât. Da? Cu câțiva pași. Și singura noastră variantă, că nu găseam cineva să facă doar asta, sau dacă era vreunul, părea suspect, am ajuns la un prieten de-a meu care face construcții în București, are o firmă cu tatălui de mult și eu am zis așa, băi, uite, el zicea, băi, nu am timp, că chiar am treabă, zic, ok, dar fii atent. Eu sunt aici din Baia Mare, n-am treabă cu bucureștenii, nu înțeleg atât de bine, ferește-mă de țepe. Deci ferește-mă de țepe, adică nu știu, îmi zici și tu că plasa aia atâta, vezi că îți aduce nisip, adică ferește-mă din niște țepe, care pot să le iau sau nu. Atât. A acceptat și chiar mai mult a zis, bă, o să și vin la niște etape mai mari, așa, să văd cât de cât. A venit, bine, povestea e lungă. No. Adică ceea ce zici tu s-ar numi un project manager, de fapt. Exact, dar nu pot să zic, am căutat, găseam ceva, nume, ceva, așa, dar nu păreau... Și după ce ne-am luat oricum țeapa cu domnul care s-a vrut a fi un project manager care... Nu părea nimic de încredere cumva după faza aia. Am zis că nu mai avem încredere într-un alt project manager care trage țepe. Dar un project manager îți convins că îți poate economisi foarte mulți bani. Foarte mulți bani. Și timp și nervi. Dar nu numai bani. Dacă și te gândești la un singur aspect, nu știu, tabla de pe casă, habar n-am, orice. Doar la aia poți să economisești mulți bani. Din start. Deci oricâți bani ar cere omul ăla, dacă chiar și-ar face treaba, îi merită. Dar noi n-am găsit așa ceva. Paranteză, ca să înțelegi situația actuală, după 2 ani jumate, 3, avem șantierul deschis din februarie. Da, știam, case pe structură metalică, merg repede, merg pe naiba, nu merge repede nimic. Dar avem acoperiș de 2 luni, 3-4 luni avem acoperiș pe casă. Păi, am mai întrebat prieteni care au construit case, care se ocupă cu asta, au niște bani, fac case, în fine. Niciodată nici ei nu s-au urcat pe casă să se uite și la acoperiș. Noi am urcat în mansardă și de păcat din casa părinților de la geam se vede acoperișul nostru. Ce crezi? Sunt atâtea situații dificile prin care treci când îți faci o casă. Și în acest motiv am făcut materiale nu doar tehnice despre cum se construiește corect, ci și materiale în care am documentat diverse experiențe ale altor oameni care și-au făcut în ultimii ani case, cum ar fi, de exemplu, casa familiei Boșca sau casa pe structură metalică de la Iași. Totodată am făcut și seria de materiale cu cât te costă casa, în care am centralizat o serie de costuri pe un proiect, pe un model de arhitectură trecut prin mai multe soluții tehnice și de structură, materiale și de eficiență energetică, de la care am centralizat toate acele prețuri, fix pentru a vedea realitatea în ziua de astăzi în ceea ce înseamnă costurile adevărate în construcții. Am făcut de asemenea și seria de buleli în construcții pentru a arăta cum se comportă o casă construită în ultimii ani și în acea serie am văzut diverse probleme ce au apărut în ultimii 15 ani de construcții,
Probleme care, din punctul meu de vedere, sunt în mare parte datorită neînțelegerii corecte a ceea ce înseamnă construcția ca un organism sau ca o mașină. Că până la urmă și mașina e o bucată de tablă cu 4 roți, o caroserie, un motor și un volan, nu? Dar vedem și acolo cât de repede simțim problemele sau care este diferența de confort, siguranță, consum și așa mai departe pe care mașina ne-o dă. Și la fel de complexă este de fapt și construcția unei case. Și dacă nu ați urmărit seria de buleli în construcții, puteți să o revedeți integral pentru că acolo am povestit mult mai multe despre asta. Dacă ești cumva abonat de curând pe canal, te invit să urmărești cele peste 120 de materiale video pe care le-am făcut până acum, atât de mai tehnice, cât și buleli, cât și experiențe ale diverselor oameni. Dacă ți-a plăcut acest material, nu uita neapărat să-i dai un like. Dacă nu te-ai abonat încă, pentru că sunt în continuare 70% dintre cei care se uită la aceste materiale care nu au apăsat butonașul la roșu de pe acolo, care pentru noi contează foarte mult, așa cum și eu cred că aceste materiale pe care noi le facem contează foarte mult pentru tine, să-ți ajute să construiești mai bine. Și neapărat să distribui un astfel de material, să vadă și prietenii tăi care probabil vor să-și facă o casă în curând, la ce să fie atenți și ce să evite în tot acest proces care durează timp, bani și nervi. Vă mulțumesc că am fost Marius Șuflete. Ne vedem în episodul următor pe această temă. O să găsiți în curând link în descriere după ce postăm.